hurs, că aici, tu îți dai seama că cu le-au dus capul pe ei ca să facă toate scenariile astea, să le, știi, să le întoarcă, să le povestească, să le, nu știu ce, după aia hopa-țopa, au venit țancă uraganul, s-o băgat ce e pe acolo, bă, caricaturi, bă. Băi, oameni de nimic, vă spun sincer. Cum Dumnezeu poți să spui tu asemenea lucruri? Că te-o violat, știi? Da, m-au violat, da, m-au făcut, da, nu știu ce, bă, fraților. Unde ajunge lumea asta, bă, pentru bani, bă? Unde ajunge lumea asta pentru bani, bă? Da, trageți, bă, cât o concluzie, bă. Și să vedeți cât poate lumea asta și cât îi duce capul anumite tâmpenii ca să evolueze. Deci, ori ajuns se spune că-s violați, că ea n-are nicio vină, că ea nu-i de vină asta, pulpița, că au fost luată. S-a dus să cumpere un suc și pampersele la copii și au fost luate, fraților. Ia, pe asalt. Deci numai să vă dați seama câtă gândire poate să aibă unii. Să ajungă de circul lumii, mă. Oameni fără valoare, vă spun sincer. O la niște țărăni noi. Asta ne băgăm în mașină, că nu s-aude bine. Adică ne băgăm, nu ne băgăm, că stăm așa. O la niște țărăni noi, de până nu știu unde, să le zică: "Oh, salut, Anca! Saluti! Saluti! Haide că ne-am zoom până mai încolo."